Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face un chec de post vegan, un chec în 3 culori, care se face doar cu apă minerală, dar dacă îl dorim mai gustos, putem înlocui apa minerală cu un suc de portocale sau chiar cu un lapte vegetal de cocos, care este mai consistent. Sau puteți folosi jumătate suc de portocale și jumătate apă minerală sau jumătate apă minerală și jumătate lapte vegetal. Acum puteți folosi ce aveți în casă. Ingredientele pentru această rețetă le veți găsi ca de obicei jos sub video, în descriere, dar le voi aminti și acum. Într-un bol am pus apa minerală 350 de ml, zahărul brun 150 de grame, am folosit eu, dar puteți folosi până la 200 de grame dacă vă place mai dulce și puteți chiar să-l măcinați dacă doriți să se topească mai ușor. Vom adăuga o aromă, eu am folosit coajă rasă de portocală, aveți grijă doar partea colorată, nu și cea albă, pentru că va fi amar. Sau puteți folosi o esență de vanilie naturală sau de lămâie sau oricare altă aromă vă place. Amestecăm foarte bine până când zahărul se dizolvă, apoi adăugăm uleiul. Eu am folosit 100 de ml de ulei de măsline presat la rece. Adăugăm și făina cernută în ploaie, 350 de grame de făină albă de grâu tip 650 am folosit eu și amestecăm foarte bine. În făină am adăugat și praful de copt 10 grame sau 15 grame, acum depinde de țara în care locuiți. O să vedeți că este diferit. De exemplu, în Grecia sunt pachete de 20 de grame de praf de copt pentru 500 de grame de făină, iar în România cred că 10 grame este suficient. Acum depinde de țara în care locuiți, adăugați după instrucțiunile de pe ambalaj. Și amestecăm foarte bine până făina este bine încorporată și chiar și uleiul trebuie să fie foarte bine încorporat ca să nu iasă checul uleios. Amestecăm chiar 5-10 minute după ce s-a omogenizat totul. Am transferat această compoziție într-o cană din aceasta gradată ca să pot împărți aluatul în 3 părți egale. Am împărțit acest aluat în 3 părți egale și am adăugat apoi în fiecare parte câte o linguriță de colorant natural. Într-o parte de compoziție am adăugat o linguriță de pudră de turmeric pentru ca acest aluat să fie mai gălbui, să semene mai mult cu cel care conține ouă. Și am amestecat foarte bine. Într-o parte de compoziție am adăugat o linguriță de pudră de moringa sau puteți adăuga spirulină sau clorela sau pudră de maca, ceva verde, să fie natural, pentru că este mai sănătos. Și în cealaltă parte de compoziție am adăugat o linguriță de pudră de sfeclă roșie, dar să știți că la gătit nu își va păstra culoarea, așa că puteți înlocui cu o linguriță cu vârf de pudră de roșcove sau cacao. Dacă aluatul vi se pare prea dens în momentul în care adăugați această pudră, mai puteți adăuga suplimentar câte o lingură de apă minerală carbogazoasă. Amestecați foarte bine și puneți compoziția pe rând într-o tavă din aceasta pregătită cu hârtie de copt. Tava mea are 23 pe 8 cm
și este de sticlă, dar puteți folosi oricare altă tavă aveți. Doar aveți grijă să preîncălziți cuptorul la 180 de grade sau 170 de grade și în momentul când introduceți acest vas, dacă este de sticlă, să puneți grătarul atunci, nu-l puneți dinainte pentru a preveni spargerea vasului de sticlă. Eu am pus prima dată aluatul, cum s-a văzut, cel gălbui, apoi cel verde și după aceea pe cel cu sfeclă roșie și am amestecat puțin cu spatula, așa cum se vede. Nu amestecați foarte mult. Introducem tava în cuptorul preîncălzit la 170 de grade pentru 60-70 de minute, depinde de cuptor. Eu am un cuptor electric pe care l-am încălzit sus și jos. Faceți testul cu scobitoarea. Lăsați 10 minute în tavă să se răcească, apoi răsturnați pe un grătar și lăsați să se răcească complet. Nu tăiați cât este cald, pentru că altfel va părea că este crud sau umed. Puteți pudra cu un zahăr brun măcinat sau cu o pudră de stevia și puteți servi. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată, vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!